Te salut și spun bine ai venit la încă un interviu cu totul și cu totul special, pentru că vom discuta cu cineva care conduce o companie din poziția de director executiv, care, ghiși ce, produce ceva care este foarte la modă. Dezinfectanți, șervețele umede și așa mai departe. Dar nu sunt niște oameni care s-au apucat ieri sau altăieri de acest lucru doar pentru că era pe val, ci sunt o companie existentă de mai mulți ani în piață. Este vorba despre Grand Gloria Production, o companie care practic este un grup de companii, 7 fabrici, produse alimentare și non-alimentare, printre care și dezinfectanți, poate brandul cel mai cunoscut Hygienium, pe care îl găsiți și în supermarketuri. Ei sunt în acest moment în Europa Centrală producătorii numărul 1 de șervețele umede. În același timp sunt în 4 locații în România, 700 de angajați, peste 30 de milioane de euro cifră de afaceri. Deci vorbim despre o companie mare, o companie de succes din Galați, care este condusă din poziția de director executiv de Georgiana, și în următoarele minute vom discuta cu ea să încercăm să vedem cum au reușit ei să se adapteze la situația existentă. Să vedem dacă e suficient să existe cerere pe piață ca să ai succes sau trebuie să mai existe niște elemente în spate pentru succesul unei companii care lucrează într-un domeniu care aparent a fost afectat într-un mod pozitiv de situația pandemică din România. O să descoperim mai multe în acest interviu interesant împreună cu Georgiana Mocanu, director executiv pentru această companie frumoasă și care s-a dezvoltat frumos în acești ani. Deschideți mintea, deschideți sufletul pentru ce urmează, ia notițe dacă este cazul și sper să găsești idei bune și inspirație și pentru tine și viața ta. Georgiana, bine ai venit la acest interviu. Bună, bine te-am găsit. Georgiana, reprezinți o companie pentru mulți, pentru majoritatea, ca și o companie văzută mare. Vorbim despre aproximativ 700 de angajați, 4 locații în România, 7 fabrici, cifra de afaceri de peste 30 de milioane de euro. E un colos în adevăratul sens al cuvântului și tu din poziția de director executiv reprezinți această companie. Sunt curios, cum arătau cifrele acestea înainte de pandemie? În ceea ce privește cifra de afaceri, categoric este o schimbare. 2019 versus 2020 suntem în creștere, cifra de afaceri este în creștere și previzionăm și anul viitor să înregistrăm creștere cu proiectele pe care le avem în desfășurare. Ca și număr de angajați, am rămas la fel, doar că distribuția angajaților la nivel de companie a fost cumva diferită, distribuția lor pe secții, pentru că focusul a fost pe dezinfectanți, focusul a fost pe ce s-a cerut pe piață și astfel distribuția angajaților pe secție a fost alta, dar numărul lor a rămas constant. Capacitatea de producție a crescut față de anul trecut în această perioadă. Cumva, prin viziunea acționariatului, eram pregătiți. Aveam utilaje noi instalate plus utilaje comandate care urmau a veni. Deci ne-a mărit capacitatea de producție premergător, dar și în timpul primului val al pandemiei. Ne-am mărit achizițiile, am cumpărat mult mai multă materie primă. Ne-am mărit portofoliul de clienți, atât pe piața națională cât și pe export. Exportăm în peste 50 de țări la nivel internațional. Am accesat piețe noi, am accesat clienți noi pe piețele pe care deja le aveam. Deci da, au fost schimbări în bine în cadrul companiei noastre. Dar asta datorită muncii echipei, asta datorită sprijinului tuturor celor implicați și datorită faptului că conducerea este activă în interiorul firmei și este alături de noi mereu. Sunt multe persoane care, fac o mică paranteză legat de ce spuneai, sunt multe persoane care se uită la perioada asta COVID și spun ceva de genul, păi dacă vinzi măști, mănuși, dezinfectanți, e super tare că ești pe val. Dar nu este chiar așa. Trebuie să fii și pregătit pentru valul respectiv, așa-i? Exact. Cele mai mari probleme pe care le-am întâmpinat au fost cele legate de aprovizionare. Dacă achizițiile erau pe un curs normal, avem o echipă formată din 6 oameni, toată lumea știe ce are de făcut, cumva totul s-a amestecat și s-a reașezat în această perioadă.
Am depins de furnizori, am depins de piețe externe, ceea ce nu e foarte ok pentru noi ca și țară, nu doar pentru noi ca și companie. Atunci când țări precum Franța, Bulgaria, Olanda și-au închis granițele de export la materii prime care nouă ne foloseau și care erau primordiale în producția de dezinfectant, atunci a trebuit să ne descurcăm. Atunci s-a văzut valoarea echipei, practic. Și la fel, o altă problemă în achiziții au fost creșterile de preț. Totul a explodat, totul a fost o nebunie. Nimic n-a mai fost ca înainte. Și atunci ai de ales să produci cu prețul pe care ți-l dă sau produci mai puțin, dar îți păstrezi oarecum o constanță în prețul, pentru că nu poți să crești atât cât crește piața. Nu ai cum să ții pasul și atunci te oprești și ok, atât pot să fac ca să nu ieși din tipare. Și am ales calitatea, am ales constanța și am ales să ne păstrăm brandul care este un brand muncit și ținem la el. Da. Voi aveți practic 7 fabrici și aveți producție alimentară și non-alimentară. Pe lângă astea, din câte știu eu, să mă contrazici dacă nu știu informațiile bine, sunteți numărul 1 în vânzare de șervețele umede, de exemplu în Europa Centrală. Pe zona de dezinfectant sunteți foarte, foarte buni, adică chiar și branduri care sunt mai cunoscute pentru oamenii care nu au tangență cu industria prin supermarketuri, Hygienium și așa mai departe. Acestea au crescut semnificativ, evident, datorită și cererii și felul în care ați răspuns voi, dar cealaltă parte, zona alimentară, a fost și acolo creștere. Pe zona alimentară, în primul val al pandemiei, a fost o stagnare. Practic, produsele pe care noi le facem sunt cumva caracteristice. Avem fabrici de cozonaci, am pierdut campania de Paște. Dar oamenii au lucrat în secția de dezinfectant. Practic, nu am pierdut. Și nici ei, că nu au fost trimiși acasă sau altfel. I-ați relocat. Exact, i-am relocat. Cred că asta este o altă caracteristică importantă a companiilor care reușesc să treacă peste perioada asta de pandemie bine, această capacitate de readaptare la situațiile noi care apar, cum ar fi relocarea oamenilor către zonele care merg mai bine și așa. Da, chiar pot să spun că suntem rapizi în a găsi soluții. Chiar și soluții de moment, nu neapărat soluții pregătite anterior și planificate. De moment, pentru că atunci când ai 7 producții clare intervin și situații neprevăzute. Pe de altă parte, se spune despre companiile mari că sunt lenți, sunt giganți, se mișcă greu, dar se pare că voi aveți această capacitate de adaptare rapidă. Secretul e că suntem atipici. Suntem atipici și există o dinamică extraordinară, iar asta este indusă undeva de sus, în top management, middle management, deci practic suntem educați, să fim așa. Georgiana, am putea să spunem că sunteți o companie mare, dar aveți mindset de companie mică-medie, ceva de genul cu adaptările mai rapid, un mindset diferit? Suntem o companie mare cu avantaje față de alte companii mari. Oferim avantaje, oferim viteză, rapiditate. Cam ăsta este și unul dintre avantajele faptului că suntem în estul României și exportăm în peste 50 de țări la nivel internațional, pentru că nu este ușor. Noi până ieșim din România spre vest avem 700 de kilometri, ceea ce este dificil și asta este infrastructura, cu asta ne descurcăm. Și atunci, dacă nu am răspunde rapid, dacă nu am fi eficienți în nevoile clienților, producem marcă privată pentru conturi, producem marcă privată pentru distribuitori din Europa Centrală, Europa de Vest, și atunci trebuie să fii rapid, să mergi pe specificația clientului, să intuiești oarecum ce își dorește el și să vii cu un pas înainte și să spune wow, chiar asta îmi doream, mulțumesc! Georgiana, vreau să te întreb un pic legat de situația care a fost în martie în special și începând din martie cu toată pandemia asta. În primul val de pandemie, atunci în martie, măsurile de igienă și prevenție erau mai puțin întâlnite ca și acum. Acum parcă lucrurile s-au mai așezat mai bine. Și vreau să te întreb cum ați practicat voi, ce ați făcut voi atunci, ce măsuri ați luat și sub ce formă au reușit angajații să se adapteze la măsurile acestea. Datorită specificului producțiilor noastre. Deci producem șervețele umede. Este un mediu umed, producem personal care pentru îngrijirea pielii, producem produse din hârtie care intră în contact cu alimentul, practic, și înainte de pandemie, la noi măsurile de igienă erau deja stabilite, regulile erau clare. La noi angajații foloseau în fabrica de șervețele umede mască, mănuși, capelină, nu mai spun, echipament de schimb, încălțăminte de schimb, astea existau.
Ce s-a schimbat odată cu primul val al pandemiei? Am extins cumva obligativitatea purtării acestui echipament către vestiarele filtru, către curtea fabricilor, către mijlocul de transport care duce și aduce angajații la locul de muncă. Am extins area de acțiune a acestui echipament. Producem săpun dezinfectant, asta nu era o problemă, îl aveam și înainte, este și va fi în continuare. Practic am extins area în care angajații sunt obligați să poarte aceste echipamente, am creat circuite astfel încât schimburile să nu se intersecteze între ele în caz de avem un schimb care trebuie să stea în izolare, să putem continua activitatea și să putem produce. Cam astea au fost măsurile luate, dar nu a fost atât de dificil pentru că nu am luat-o de la zero. Exact. Asta observ, că de fapt voi ați oarecum extins ceea ce era obișnuințe. Deja nu trebuia neapărat să dați, să incitați cu angajații, măi, poartă mască. Era obișnuinți. Exact, au fost, să zic, o săptămână de adaptare. Pe aici merg eu, pentru că pe aici vine colegul meu și nu trebuie să mă întâlnesc cu el și trebuie să port mască și în cursa de convenție care mă duce la serviciu. Cam astea au fost schimbările, dar au fost înțelegători, oamenii au colaborat, au cooperat. Sunt curios la nivelul unui business de genul acesta, 700 de angajați. Chiar dacă voi produceți dezinfectanți, când vine o nebunie de genul acesta, e nevoie de tot felul de materiale, de protecție și așa mai departe. Bugetul vostru a fost dat peste cap cu situația asta sau nu neapărat? Bugetul folosit anterior, practic, a fost dublat și chiar mai mult decât atât, pentru că am extins, cum spuneam, locurile unde echipamentul se poartă în mod obligatoriu, plus de asta a crescut consumul. Masca se schimbă mai des, capelină, dezinfectat, mult mai mult dezinfectant, dezinfectăm și mijloacele de transport. Au crescut consumurile, asta odată. Și în al doilea rând, pentru ceea ce nu producem noi, măști, combinezoane și restul, au crescut prețurile. Și da, bugetul a fost mișcat, nu pot să zic dat peste cap, dar a fost mișcat, dublat și mai mult de atât. Dar simțiți că a fost totuși o decizie bună să faceți acest efort bugetar? Categoric. Deși orașul în care noi producem, orașul Galați, a fost afectat și este în continuare cu o rată mare de infectare, pot spune că noi nu am avut cazuri în care să putem să blocăm una dintre fabrici. Spunem închidem pentru că suntem zero cu angajații sau au fost cazuri, s-au izolat foarte rapid, s-au testat și atunci nu ne-a afectat atât de tare situația, tocmai pentru că au fost impuse măsuri și au fost impuse la timp, eficient și cu responsabilitate. Care, pentru cei care nu înțeleg poate dimensiunea business-ului și ce înseamnă oprirea unei linii de producție sau unei fabrici, bugetul alocat pentru prevenție și protecție este nesemnificativ în comparație cu pierderea potențială pe care poți să ai în momentul în care trebuie să închizi fabrica pentru 14 zile. Merită. Da. Sunt curios un pic pe partea de dezinfectant, pentru că vrând nevând discută mult despre asta. Voi sunteți lideri, sunteți în topul vânzărilor în ceea ce privește brandul vostru de dezinfectant. Sunt curios ce crezi că a făcut diferența la dezinfectatul vostru pentru a ajunge în top vânzări în acest moment? Este un cumul de factori care a dus la succesul brandului Hygienium în piață. Primul dintre acești factori aș putea să-l numesc faptul că noi existam cu brandul Hygienium încă de acum 8 ani. Nu a fost atât de căutat ca și acum, pentru că nu era consumul ca și acum și cererea pieței, dar în acești 8 ani noi am avut brandul, am avut testările de eficacitate ale produsului, testăm la laboratoare externe, am avut avizul de la Comisia de Biocide, aveam pregătit ambalaj, etichete, totul era gata. Noi am fost pregătiți. Noi nu ne-am apucat să producem dezinfectanți când am văzut o nevoie acută a pieței și hai să facem business. Nu. Era deja acolo, era lucrat. Un al doilea factor este viziunea conducerii. Practic, conducerea a avut viziune să investească, pentru că un test de eficacitate costă. Și a avut viziunea de a investi și de a pregăti un brand și o linie de dezinfectanți care niciun an nu a avut vânzările din 2020, clar. Dar îl aveam acolo și s-a investit constant în mărirea gamei, în mărirea sortimentației, fie că este dezinfectant gel, fie că este soluție, dezinfectant pentru suprafețe, șervețele umede dezinfectante, etc. A fost un brand lucrat și lucrat în timp.
Și apoi, odată ajungi la raft, ultimul factor care cred eu că a dus la succesul brandului, odată ajungi la raft, am fost constanți în calitate și am oferit mereu ceea ce am promis. Și atunci s-a repetat vânzarea, că practic ăsta e succesul. Am repetat vânzarea întotdeauna. E interesant că în discuțiile pe care le-am cu oamenii pe social media, spuneam la începutul pandemiei, când s-au apucat mai toată lumea să vândă dezinfectant, mănuși. Exact. Bă, ăștia sunt bișnițari, ăștia nu sunt antreprenori. Și îmi scrie cineva supărat. Cum adică eu produc mănuși de nu știu cât timp sunt bișnițari? Nu, atenție! Oamenii care sunt în industria asta și fac asta de ani de zile și construiesc brand și construiesc o piață și așa mai departe, e altceva. Acum, când sărim pe oportunități, e bișniță mai mult decât antreprenoriat. Dar e interesant că voi considerați că, de fapt, succesul și faptul că ajungeți în top vânzări într-o perioadă de cerere mare se datorează clădirii unui brand puternic în timp. Exact. N-am fi putut să facem față. Ok, cât de repede te poți mobiliza? Poți face o vânzare 2 luni, 3 luni, poți fi acolo, dar după nu mai, pentru că nu mai ai avizările. Au fost avizări care s-au dat pe perioada stării de urgență. Apoi ce faci? Nu poți fi constant. Da. Sunt curios, în perioada asta de pandemie, ați avut anumite produse pe care le-ați identificat a fi cerute și pe care vreți să le includeți în portofoliul vostru în viitor, în situația asta? Da, deja lucrăm la o gamă, suntem în fază de testare. Ne dorim să atingem cumva și, ca și client, ramura asta de spitale, domeniul chirurgical, tipul ăsta de dezinfectant. Care pentru oamenii necunoscători înseamnă ce? Mai performant sau ce anume? De ce e diferit? Da, pentru noi este mai performant. Ne dorim să ne depășim nivelul la care suntem acum și nu e vorba doar de a atinge un nou tip de client, pentru că comparativ ciclurile cu ceea ce este acum nu va fi o creștere spectaculoasă. Dar vom fi acolo. Vom fi și noi acolo. Sunt curios, o companie de dimensiunea voastră și fiind într-un an în care pur și simplu sunt inundați de cerere datorită situației din piață, are timp să se mai ocupe și de acțiuni sociale, de CSR, cum se numește în acesta business? Da, făceam și înainte genul ăsta de acțiuni, doar că acum a venit și cererea, nu doar ceea ce ne-am dus noi să oferim în mod constant un buget alocat pentru responsabilitate socială. Acum a venit cererea la nivel de comunitate aici în oraș, am sponsorizat tot ce a însemnat spital, serviciu de ambulanță, alte fundații, școli, grădinițe, atât cât au funcționat. Ne-am implicat. Oricine a venit și a avut nevoie, a primit. Atât la nivel de comunitate locală, unde clar am fost mai activi, cât și la nivel național. Avem acțiuni cu diverse fundații și pe lângă asta, în cadrul grupului, avem și propria noastră fundație, Gloria Education, menită să sprijine educația copiilor performanți, dar și educația celor care nu au acces la un sistem de educație normal, cum ar trebui să fie. Ce firul roșu din discuția din acest interviu, parcă e atât de evident, nu știu dacă e evident la cei care urmăresc interviul, dar pentru mine e atât de evident, ceva de genul făceam și înainte, facem și acum. Făceam și înainte, facem și acum. Mici schimbări, dar facem mai mult, am extins. Am crescut, da. Da, exact. Practic, ăsta este ceea ce aș vrea oarecum să se vadă cât mai clar din acest interviu, că secretul, vorba aia, succesului este de fapt această constanță, ani de zile în a construi lucrurile și a putea profita de oportunități și a putea crește pe valul care există și așa mai departe. Dar e vorba de ceva construit, nu e ceva de un secret de peste noapte. Nu, așa este. Așa este și ceea ce primim ne place să oferim la rândul nostru. O părticică să facem și bine. Înainte să trec la câteva întrebări care au legătură cu tine ca și om, ca și manager și ca și personalitate, vreau să te mai întreb încă un lucru legat de produsele voastre. Cine sunt clienții voștri? Practic, spuneați că vreți să abordați partea asta de spitale și așa mai departe. Păi aia ar fi excepția. Da. Cine sunt clienții voștri în general, categorii de clienți? Adică dacă se uită cineva la acest interviu și zice, uite, cred că ăsta ar putea să fie un furnizor bun pentru mine, pentru că par oameni serioși,
Cine intră în categoria voastră de clienți? Păi avem clienți din categoria de key account, producem marcă privată pentru ei sau listăm produsele noastre pe marca noastră. Avem distribuitori din comerțul tradițional, atât în România cât și extern. Avem sectorul de farmă, vindem în farmacii. Avem și o platformă online pentru consumatorul final care vrea să-și comande direct de la noi un flacon de dezinfectant sau un pachet de șervețele umede. Practic ne adresăm tuturor categoriilor de clienți și venim cu soluții tot timpul în întâmpinarea și celor mici care pot să crească și care, ok, astăzi poate să cumpere un palet, deși minimul meu este de 5 palete, să zicem. Ok, te ajut, îți dau un palet la același preț pentru că știu că tu vei crește și că poate la anul vei lua cei 5 palete sau un tir sau... Deci, practic, deserviți o piață destul de largă, dar pe canale diferite și pe canale diferite și pe divizii diferite. Avem echipă de vânzări pentru TT, pentru piața tradițională, avem echipă separată. Departamentul de export este alcătuit din 7 persoane, se ocupă doar de export. Departamentul de key account, la fel, doar pe partea de key account, pentru a fi și eficient și a nu pierde inutil energii pe alte linii. Da. Georgiana, întrebări un pic mai spre zona personală, să te cunoaștem pe tine ca și manager. Care a fost cea mai mare provocare din punctul tău de vedere pentru tine ca și manager și pentru voi ca și firmă în perioada asta și care a fost cea mai mare lecție pe care ați luat-o din această situație? Cred că am spus și anterior, cea mai mare provocare a fost lanțul de aprovizionare. Aici ne-am împiedicat. Odată datorită creșterii explozive a prețurilor, odată datorită piețelor închise, nu am mai putut importa. Țări din spațiul comunitar și din afara spațiului comunitar și-au închis. Știm foarte bine ce s-a întâmplat în China. Mare parte din plastice veneau de acolo, capace, sisteme de închidere, trigăre. Asta a fost cea mai mare provocare. Iar lecția pe care ne-am învățat-o după toată această perioadă a fost că întotdeauna imposibilul devine posibil. Fain. Foarte faină concluzia asta, dar aș vrea să sap un pic mai adânc în chestia asta de lanțul de aprovizionare. V-ați orientat către furnizori și din alte țări? V-ați făcut o paletă mai largă de furnizori ca să fiți acoperiți față de astfel de situații? Da, așa este. Atunci când s-a închis către Europa, categoric am cumpărat mai scump. Dar ne-am asumat acest lucru. Ulterior am avut produse biocide care la fel s-au închis piețe precum Franța. Ne-am orientat către Slovacia până s-a închis și ea. Da, ne-am mărit, am cunoscut noi furnizori, am căpătat o relație de încredere cu aceștia, ceea ce nu este un lucru rău pe termen lung. Exact. Ne ajută. Să presupunem, sper că doar presupunem, că în 2021 se repetă ce a fost în 2020. Doamne ferește. Dar să presupunem. Doamne ferește în sensul că eu am o abordare, sau încerc să am o abordare cât se poate de echilibrată față de tot ce se întâmplă, adică pandemia asta a adus și plus și minus și oarecum unii spun, Doamne ferește să mai fie ce-a fost, dar pe de altă parte alții spun, păi n-a fost rău, a fost ok, dar ce ați face voi ca și business diferit, dacă ați face ceva diferit în 2021 cu tot ceea ce ați câștigat experiență în 2020? Ce mi-ar plăcea mie să fac este să minimalizez dependența față de importuri. Suntem dependenți de importuri. Nu producem suficient în România. Nu putem cumpăra din România suficiente materii prime, astfel încât să ducem la capăt un produs finit. Mi-aș dori ca multe din sumele alocate lanțului de aprovizionare să fie direcționate către industria din România. Georgiana, nu putem pentru că nu există calitate sau cantitate? Nu există. Sunt lucruri care nu se produc. Nu există, pur și simplu. În cazul alcoolului, ok, nu a existat cantitate, așa este. Sunt producători de alcool, sunt antipozite fiscale în România, doar că nu a fost cantitate suficientă. Dar în cadrul industriei chimice producătoare, nu sunt materii prime pe care nu le putem găsi, dar sunt în Polonia sau în alte țări din Europa sau în afara spațiului comunitar. Unele nu sunt. Sau materialul textil folosit la măști. Este de interes strategic să ai acest lucru în țara ta. Nu. Facem import. Facem import din toată lumea. Europa, India, China, peste tot. Peste tot.
Am o curiozitate personală aici. Care e soluția? Ar trebui să existe din partea statului, guvernului, ceva incentivare în acest sens, în a crește producția în România pe anumite produse care pot să fie la un moment dat strategice, ca și... Poate ceva facilități pentru investitori, astfel încât să-și deschidă facilitate de infrastructură, să poată să vină să producă în România, chiar dacă sunt companii de renume mondial, să aibă filială și aici. Și să nu trebuiască să ducă bani la buget. Da, și să nu trebuiască să facă ea 700 de kilometri mai mult pe stradă normală decât pe autostradă. Da, exact. Tot în sfera aceasta mai personală, sunt curios dacă tu ai un proces de învățare, de instruire, de pregătire, pentru că totuși ești în poziția de director executiv într-o companie gigantă sau mare. Cum te menții pregătită la nivelul acesta? Eu am venit în companie acum 8 ani. Eu la bază sunt inginer, sunt chimist. Am început împreună cu 2 dintre colegele mele proiectul Higenium acum 8 ani, făcând parte din echipa de cercetare-dezvoltare. Și constant am învățat de la un om, cel care este acționarul grupului de firme, atât pe mine cât și parte din echipa noastră, top și middle management, este un mentor pentru noi. Iar dacă ar fi să rezum cumva la anul ăsta care a fost atipic, avem și un abonament Premium Appraisers. Super! Da, dar e interesant că practic acționarul, omul din interiorul companiei, este cel care devine mentorul, educatorul și cel care crește indivizii din interior. Deci, practic, în urmă cu 8 ani de zile, tu aveai o funcție de cercetare, nu? Da, eram inginer chimist, departamentul de cercetare. Deci, un director executiv la o companie cu 700 de angajați. Frumos! Mulțumesc! Da. Există vreun citat care îți place așa mult și care te ghidează în viață? Mie îmi place să cred că nu există limite decât cele autoimpuse. Și mi-a plăcut ceva foarte mult, am văzut chiar pe pagina ta, cea cu în vremuri de criză sunt 2 tipuri de oameni, cei care plâng sau se plâng și cei care vând batiste. Noi vindem batiste și la propriu și la figurat, că avem fabrică de hârtie. Da. Dar important e că la figurat acolo să se înțeleagă, pentru că la propriu sunteți în industria asta, dar la figurat în sensul... Da, asta s-a pliat foarte bine și pe domeniul de activitate, să o duc așa în plastic, dar da. Nu le plângem niciodată. Da. Sunt curios de care este rutina unui om care lucrează la nivelul acesta de director executiv într-o companie mare. Cum arată ziua ta, Georgiana? Ce faci tu într-o zi normală? Păi, începem ziua pe la 6 dimineața, pregătim ce trebuie să pregătim acasă pentru școala online care urmează, pisica, ce mai e pe acolo. La ora 9 ajung la birou, unde până pe la 6 n-aș putea să-ți descriu ce fac exact, pentru că e o multitudine de acțiuni și mereu nicio zi nu seamănă cu cealaltă. Și după ora 6-7 mă retrag acasă cu cele ce urmează. Școala online, teme, familie. Încerc să găsesc un echilibru între toate acestea. Care în perioada asta mă gândesc cu școala online și cu toată nebunia asta și solicitare maximă în business, nu este ușor, așa-i? Nu este, așa e. Nu e ușor, dar nu vreau să impun limite, exact ce spuneam. Doar cele autoinduse sunt limite, nu. Ne descurcăm. Super. În încheiere, Georgiana, vreau să te întreb 2 lucruri care pot să fie mai filozofice sau nu. Ce înseamnă pentru tine fericirea și ce îți vine în minte când spunem un om de succes? Cred că aș putea să leg cumva cele 2, pentru că și fericirea și succesul eu le înțeleg a fi egal echilibru. Echilibru între pozitiv și negativ, echilibru între a primi și a oferi, echilibru între timpul pentru tine și timpul pentru ceilalți, echilibru între job, familie, viață personală, echilibru, totul să fie în echilibru. Și dacă este echilibru, atunci vine și fericirea, atunci vine și succesul și tot ce ai putea să-ți mai dorești.
Ce simplu pare și ce simplu ai descris partea asta. Da, fain. Și îmi place pentru că, într-adevăr, cred că cel mai mari nefericiri din viața noastră vin pentru că vedem lucrurile într-o manieră dezechilibrată, fie doar pozitiv, fie doar negativ. Sau ni le impunem undeva aici și nu reușim să trecem peste. Exact. Georgiana, mulțumim mult! Mulțumim că ai împărtășit din experiența ta. Ce să vă spunem decât mult succes în continuare în dezvoltarea noilor produse, în a oferi în continuare ceea ce ați promis, așa cum ai spus și tu, și sperăm din toată inima să fiți în continuare un exemplu de companie care reușește în România, care se dezvoltă, care intră în piețe noi. Mie mi se pare fascinant ca o companie din Galați să vândă în peste 50 de țări. E absolut fenomenal. Deci e o mândrie de nedescris, deși eu nu sunt acționar. Da, nu sunt acționar în firmă, n-am niciun interes, dar e o mândrie de genul, băi, se poate. Se poate și în România și uite că se poate și în Galați și se poate și în estul țării și așa mai departe. Da, mergeam la expoziții internaționale și mereu am mers cu mândrie reprezentând România. Și ne-a plăcut lucrul acesta. Felicitări pentru tot ceea ce faceți și mult succes în continuare. Îți mulțumim frumos pentru aprecieri și pentru încurajări. Mulțumim și vouă, celor care ați urmărit acest interviu. Vă dorim și vouă mult succes în ceea ce faceți. Țineți minte, poate, esența din acest interviu. Dacă făceai lucrurile bine deja, nu este foarte greu să faci în continuare bine, doar trebuie să faci mai mult. Și capacitatea de adaptare, viteza cu care te adaptezi la lucrurile care se întâmplă în jur, poți să definească succesul sau eșecul companiei tale în astfel de situații de criză. Mulțumim mult, Georgiana, mulțumim și vouă pentru acest timp acordat acestui interviu și mult succes în tot ceea ce faceți. Ceau, ceau! Mersi!